Ne aflăm pe șantierul viitoarei autostrăzi A13 Sibiu-Făgăraș. Facem diagnostic arheologic momentan pentru identificarea potențialelor situri arheologice pe viitor. Cam așa arată șantierul, să spun așa. De-a lungul autostrăzii noi mergem și facem secțiuni 50-50 de metri sau chiar mai dese. Am ajuns aproape de 1000 de secțiuni făcute până acum și tot o să mai continuăm. O sărim lejer 1000 de secțiuni. Noi săpăm până pe stratul de steril arheologic, care, bine, în diferite zone ale țării are culori diferite. Dar în el găsim amprentele antropice ale omului, când atunci când se sapă groapă, se vede diferența cum sunt deranjate straturile de pământ și se vede cum sunt amestecate. Ați descoperit ceva până acum? Momentan nu, pe lotul acesta, doar undeva pe la Făgăraș, pe ultimul lot, am găsit un potențial sit pe care se va săpa atunci când probabil constructorul se va apuca de construcție propriu-zisă.